Dacă taică-tu îți spune, n-am, domne, ce să caut eu la Nibiru, arată-i video-ul ăsta. De Sfânta Maria, chiar pe 15 august, avem aici ATC, Corona, Garcia, Eric Martin, Mad Stanman, Nana și chiar și Hathaway vine aici să cânte What is Love? Piesa cu care e posibil ca taică-tu să o fi cucerit pe maică-ta. Evenimentul se cheamă Stardust și biletul costă 99 de lei. Și asta e doar sâmbătă pe 15. Duminică avem show aviatic în colaborare cu Aeroclubul României, unde vin cei de la The Pelicans, vin șoimii României cu 4 avioane, vin 10 parașutiști de la Blue Wings care vor sări cu parașuta și avem și un zbor cu un baron cu aer cald. Dar asta nu e tot. Dacă taică-tu era mai mult rocker în tinerețe, poate să-l convingă evenimentul nostru Rock Days, unde vin nume precum Iris, Sub Carpați, Vița de Vie, Vama și mulți alții. Sau poate familia ta e mai păgrecesc așa, poate le mai place să mai meargă pe la un Tasos ceva. Ei bine, pe 21 august vin aici Eric Ochinu, Ionuț Garani. În cadrul evenimentului nostru, Greek Spirit Embark on Fire, pentru că în aceea seară vin și cei de la Gypsy Kings. Dacă nici asta nu-l convinge pe tatăl tău, poate el în tinerețe era cu rap-ul, poate îi place un Timbaland, un Busta Rhymes, poate Yves, Fat Joe. Nu știu, zic și eu, în cazul acesta evenimentul potrivit pentru el este Retrograd, care se întâmplă la finalul verii, între 28 și 30 august, tot în locația noastră. Dacă nici asta nu-l convinge, poate omul doar vrea să stea la berărie, pe relax. Avem o berărie de 1000 de locuri unde cântă în fiecare seară artiști de la Porograf și Banc, la Adrian Copilul Minune și Vali Bijerie. Și dacă nici asta nu-l convinge, să stea acasă. Noi, în schimb, așteptăm aici, muncim din greu să terminăm totul la timp. Pe 16 iulie Nibiru se deschide în fiecare seară de la ora 6 și e deschis până pe 30 august în fiecare zi de luni până duminică. Și biletele am încercat să le ținem cât mai ieftine posibil. Spre exemplu, pe zona de promenadă, accesul este gratuit cu o consumație minimă pe băuturi de 25 de lei. Acum sper că v-ați convins și părinții. Noi oricum vă așteptăm aici, la Costinești, să scriem împreună povestea acestei veri.